Paginile dramatice ale istoriei Holocaustului au fost povestite la Târgoviște în cadrul unei conferințe organizate la Colegiul Național Constantin Cantacuzino. Elevii au ascultat mărturiile impresionante a doi supraviețuitori ai Holocaustului. Iancu Țucărman și Liviu Beriș. De asemenea, în cadrul aceleiași întâlniri, târgovișteanca evreică Edith Königsberg a vorbit încă o dată despre momentele dramatice care i-au marcat copilăria. Și m-am întrebat, dar cu ce sunt eu diferită de celelalte fetițe din clasa mea? Cu ce vină am eu de nu mă lasă să spun poezia care eu țineam extraordinar? Credeți-mă, vă rog, că asta la un copil de 7 ani poate să fie prima pierdere de speranță. Pe urmă, sigur, părinții mei care au suferit foarte mult cu legile lui Antonescu, părinții mei au fost ecranul protector, dar am avut momente când am fost foarte afectată, deși nu simțeam eu toată greutatea situațiilor, pentru că atunci părinții mei erau în față cu asta. Tata a fost în lagăr, știți în ce lagăr a fost, n-aveți nu să știți, a fost aici, la Teiș Târgoviște. A fost acolo unde e unitatea militară, cred că știți că e unitatea militară acolo, acolo era un lagăr. Lecția de istorie s-a transformat într-o dezbatere pe tema toleranței. Dacă românii cu evreii, nu, problema nu se pune numai cu românii cu evreii, se pune problema grupului uman față de alt grup uman, pentru că să știți că la ora aceasta, dumneavoastră știți că există o vorbă englezească, după Holocaust se spunea never again. Din păcate, trebuie să recunoaștem în ziua de astăzi că never a dispărut și a rămas again. De ce? Pentru că vedeți dumneavoastră că nu numai evreii pot deveni țintă a unor exterminări. Vedeți, urmăriți situația de acum, din Irak și Siria. Creștinii din Siria sunt uciși pentru că sunt creștini și nu vor să se convertească la islam. Și pentru aceasta sunt uciși. După Holocaust s-a scris poezie și e bine să se scrie poezie. Dar personal, ca supraviețuitor al Holocaustului românesc, n-am crezut vreodată că voi retrăi o recrudescență a antisemitismului. Nu mă refer neapărat la România. Personal nu pot să spun că nici eu, nici cunoscuți de-ai mei ar avea ceva de spus în comportamentul interuman. Ferească Dumnezeu, dar anumite organe de presă, în anumite situații, se simte că antisemitismul, care este această cărămidă care s-a pus de milenii, că acest popor de 2000 de ani este urât, și este urât pentru că am studiat problemele antisemitismului. N-aș vrea să mă îndepărtez de subiect, dar două mari rădăcini. Una este acuzația de deicid. Când noi l-am omorât pe Hristos, ori Hristos a fost un rabin evreu, un evreu de la naștere până la moarte. Nu evreii l-au răstignit sau l-au judecat pe Iisus și romanii. Evenimentul s-a dorit a fi o comemorare a victimelor Holocaustului. Întâlnirea profesorilor de discipline socio-umane în cadrul cercului metodic este un prilej de a-i omagia pe cei care au căzut victime politicilor xenofobe, rasiste, antisemite și discriminatorii și, totodată, un prilej de a-i onora pe supraviețuitori. Nici de la trecerea a 6 decenii, drama evreilor, suferința lor teribilă nu este uitată. Noi, cei care ne cutremurăm la auzul dramei evreilor, suntem datori să îi păstrăm veșnic în memorie, să le celebrăm curajul și demnitatea. De ce este importantă aducerea aminte? Pentru evitarea greșelilor trecutului. Doar aflând despre ele, vom putea cântări, analiza și discerne. Acum, într-un timp al derutelor existențiale, al domniei psihologiei în registrele sale joase,
Această întâlnire ne conferă o certitudine. Certitudinea vine din faptul simplu și fundamental că viața nu trebuie trăită oricum și, asemenea întrebării fundamentale puse de Plato prin intermediul lui Socrate, trebuie să aflăm răspunsul la întrebarea cum trebuie să trăim, adică care sunt acele norme ce trebuie respectate pentru ca un om să asceadă la atributul, la apelativul de persoană morală. Am nutrit speranța că tinerii elevi, înțelegând tragedia Holocaustului, vor acționa cu demnitate în fața istoriei pentru ca asemenea atrocități să nu se mai repete.